Astăzi, dragi prieteni în credință, ne adunăm în acest spațiu sacru al sufletului, unde cuvintele eterne ale Scripturii ne cheamă să ne deschidem inimile spre lumina divină care ne învăluie cu îndețe și putere. Să începem cu o rugăciune simplă, dar profundă, care să ne pregătească spiritul pentru această călătorie spirituală ce ne va purta prin adâncurile pocăinței și ale nădejdii. Tată Ceresc, Dumnezeule al milei infinite și al iertării nemărginite, îți mulțumim din adâncul ființei noastre pentru darul vieții pe care ni-l oferi în fiecare răsărit de soare, pentru aerul pe care îl respirăm și pentru cuvântul tău sfânt care ne ghidează pașii pe cărări uneori întortocheate, dar mereu luminate de prezența ta. Deschide-ne urechile sufletului să auzim șoaptele bâlâânde ale Duhului tău sfânt, curățește-ne mințile de orice grijă lumească ce ne apasă ca o povară grea și umple-ne inima cu pacea ta care întrece orice înțelegere umană, ca să primim cu bucurie și cu reverență aceste două rugăciuni puternice din Biblie, Psalmul 50 și Psalmul 142. Fie ca ele să ne aducă vindecare în trup și în suflet, protecție împotriva furtunilor vieții și o legătură mai adâncă, mai intimă cu tine, cel care ești Alfa și Omega, începutul și sfârșitul tuturor lucrurilor. Amin. Aceste două psalmii, Psalmul 50 și Psalmul 142, sunt ca două coloane de lumină strălucitoare în întunericul adânc al sufletului uman, expresii ale unei inimi zdrobite care strigă după mântuire divină și după ajutor ceresc în momentele de disperare. Ele ne vorbesc despre mila nesfârșită a lui Dumnezeu, despre nevoia noastră profundă de curățire interioară, despre bucuria restaurării după cădere și despre refugiu în brațele celui prea înalt atunci când lumea pare să se prăbușească în jurul nostru. Împreună, ele formează un duet al credinței autentice, invitându-ne să ne predăm complet în fața lui Dumnezeu, să ne confruntăm cu păcatele ascunse în adâncul nostru și cu dușmanii spirituali care ne pândesc, și să ieșim din această confruntare transformați, plini de speranță vie și de putere cerească ce ne face invincibili în fața oricărei încercării. Aceste rugăciuni nu sunt doar cuvinte vechi, îngălbenite de timp pe pagini de pergament. Ele sunt vii, pulsând cu energia divină care poate schimba vieți chiar acum, în mijlocul provocărilor tale zilnice, fie că ești acasă, la muncă sau în singurătatea nopții. Ele ne invită să ne apropiem de Dumnezeu nu cu mândrie arogantă, ci cu umilință profundă, recunoscând că fără El suntem ca frunzele purtate de vânt, pierduți în haos, dar cu El suntem ca stâncile neclintite, ancorate în veșnice. Așa că, te rog, drag ascultător, scrie în comentarii numele tău urmat de Eu cred în Dumnezeu. Amin. Apasă butonul de like pentru a împărtăși această lumină sfântă cu alții care poate au nevoie de ea chiar acum. Abonează-te pentru mai multe rugăciuni gratuite ce-ți vor hrăni sufletul zilnic și bine ai venit aici. Indiferent de trecutul tău plin de umbre sau de lumini, Dumnezeu te așteaptă cu brațele deschise larg, gata să te îmbrățișeze ca pe un fiu rătăcit care se întoarce acasă. Rămâi cu mine până la capăt, căci în aceste cuvinte vei găsi chei aurite care deschid uși spre o viață mai plină de pace interioară, de binecuvântări abundente și de o bucurie ce nu se stinge niciodată. Să ne adâncim acum în înțelesul profund al acestor psalmii, începând cu Psalmul 50, care ne dezvăluie inima unui om care a căzut adânc în prăpastia păcatului, dar s-a ridicat prin mila divină ce curge ca un râu nesecat. Scris de David după păcatul său grav cu Batșeba și uciderea lui Urie, acest psalm este un strigăt de pocăință pură, un model etern pentru fiecare dintre noi care am greșit vreodată, fie cu gândul, cu vorba sau cu fapta. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale, șterge fără de legea mea. Aceste cuvinte răsună ca un ecou în sufletul nostru, arătându-ne că mila lui Dumnezeu nu este limitată de nimic. Ea este un ocean vast, infinit, care înghite păcatele noastre ca pe niște picături insignifiante în valurile sale. Imaginează-ți pe David, regele puternic și viteaz, îngenunchiat în palatul său somptuos, cu lacrimi curgând și roaie pe față, recunoscând că niciun tron pământesc, niciun aur sau argint nu-l poate salva de greutatea apăsătoare a sufletului său încărcat. Explicația este simplă, dar profundă. Păcatul ne separă de Dumnezeu ca un zid înalt, dar mila sa ne unește din nou,
construind un pod peste abisul despărțirii. Legat de povestea biblică a fiului risipitor care se întoarce acasă după ce a risipit totul în DSFRU, tatăl nu-l ceartă cu asprime, ci îl îmbrățișează cu dragoste nemărginită, alergând spre el cu brațele deschise. Așa face Dumnezeu cu noi când ne pocăim sincer, alergând spre noi înainte ca noi să facem primul pas. În viața de zi cu zi, acest verset ne ajută să aplicăm iertarea în familiile noastre, unde un cuvânt aspru rostit în grabă poate răni adânc, dar o mărturisire sinceră, venită din inimă, vindecă rănile și restaurează legăturile rupte. Lecția cheie pe care o învățăm aici este că nu trebuie să ne ascundem de păcatele noastre ca Adam și Eva în grădina Edenului, ci să le confruntăm cu curaj în fața lui Dumnezeu și vom găsi libertatea adevărată, o eliberare ce ne face să zburăm ca păsările cerului. Următorul vers ne duce mai adânc. Spală-mă cu desăvârșire de fără de legea mea și de păcatul meu curățește-mă. Aici, David cere o curățire totală, radicală, ca și cum păcatul ar fi o murdărie adânc înrădăcinată în țesătura sufletului nostru, imposibil de îndepărtat prin eforturi umane. Folosind metafora spălării, ne amintește de ritualurile vechi cu isop din Vechiul Testament, dar în sens spiritual, este sângele vărsat de Isus pe cruce care ne albește mai mult decât zăpada proaspăt căzută pe munți. Conectat cu povestea lui Naaman, generalul sirian care s-a scăldat de 7 ori în râul Iordan la porunca profetului Elisei pentru a se vindeca de lepră, vedem că ascultarea simplă, umilă, duce la minuni mari, transformând pielea bolnavă în piele curată ca a unui copil. Aplicat azi, în probleme financiare cauzate de egoism sau lăcomie, această rugăciune ne curăță motivațiile interioare, deschizând uși spre prosperitatea adevărată, nu cea efemeră a lumii, ci cea binecuvântată de Dumnezeu. Lecția esențială este că curățirea interioară aduce claritate și pace în toate aspectele vieții noastre, de la relații la carieră, făcându-ne să vedem lumea cu ochi noi, limpezi. Continuând cu un vers ce ne atinge inima, căci fără de legea mea eu o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. David nu se ascunde în spatele scuzei sau al negării. El își asumă vina cu curaj, ținând-o ca pe o oglindă clară care reflectă defectele sale fără milă. Asemenea vameșului din templu care se lovește în piept și strigă: Dumnezeule, ai milă de mine, păcătozul, spre deosebire de fariseul mândru care se laudă cu faptele sale. Aceasta ne învață umilința adevărată, cea care deschide porțile cerului. În povestea lui Saul, care a mințit și a încercat să justifice greșelile, pierzând astfel împărăția, versus David care a mărturisit deschis și a fost restaurat, vedem contrastul izbitor între mândrie și smerenie. În sănătate, când neglajăm corpul nostru prin obiceiuri rele precum excesele sau lenea, recunoașterea sinceră duce la schimbare reală, la un stil de viață nou. Lecția pe care o purtăm în suflet este că mărturisirea este primul pas spre vindecare spirituală și fizică, eliberându-ne de lanțurile invizibile ale vinovăției. Ție unuia am greșit și rău înaintea ta am făcut. Aici, David recunoaște că păcatul este în primul rând împotriva lui Dumnezeu, chiar dacă rănește oameni din jurul nostru, ca o piatră aruncată în lac ce creează valuri ce afectează totul. Ca Iosif refuzând ispita soției lui Potifar, spunând că ar fi un păcat împotriva lui Dumnezeu, aceasta ne ghidează în decizii etice zilnice, fie la muncă, fie în societate. În relații, când trădăm încrederea unui prieten sau a unui partener, rugăciunea ne orientează spre dreptatea divină, restaurând echilibrul. Lecția este că integritatea față de Dumnezeu protejează toate celelalte domenii ale vieții noastre, ca un scut invizibil. Căci iată, în rufără de legii m-am zămislit și în păcate m-a născut maica mea. David admite păcătoșenia înăscută, moștenită de la Adam și Eva, dar aceasta nu e o declarație de disperare, ci baza solidă pentru harul divin ce ne ridică. Ca în lupta interioară a apostolului Pavel cu carnea sa, descrisă în Romani, ne învață să ne bazăm nu pe forțele proprii, ci pe Dumnezeu. În educația copiilor, recunoaștem tendințele negative moștenite și le contracarăm cu învățături divine pline de iubire.
Lecția este că conștientizarea slăbiciunii noastre ne face dependenți de puterea lui infinită, transformându-ne din vase sparte în vase de onoare. Căci iată, adevărul a iubit, cele nearătate și cele ascunse ale înțelepciunii tale mi-ai arătat mie. Dumnezeu iubește adevărul în adâncul inimii noastre, plantând semințe de înțelepciune ce cresc în arbori falnici. Ca Ieremia, chemat din pântece să fie profet, ne inspiră să căutăm înțelepciune interioară, nu superficială. În finanțe, aplicăm integritatea ascunsă pentru binecuvântări vizibile, ca mana din cer. Lecția este că înțelepciunea divină transformă viețile obișnuite în mărturii vii de har. Strod-mă vei cu isop și mă voi curăți, spăla-mă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Isopul simbolizează purificarea, ca în ritualul Paștelui, iar albul zăpezii e imaginea iertării complete. Conectat cu vindecarea lui Isus a leprosului prin atingere, ne arată că Dumnezeu curăță complet, fără urmă. În sănătate, rugăciunea aduce vindecare interioară ce se reflectă fizic, ca o lumină interioară. Lecția este că iertarea divină ne face creaturi noi, ronăscute. Auzului meu vei da bucurie și veselie, bucura-se vor oasele mele cele zdrobite. David cere bucurie după zdrobire, ca oasele rupte care se vindecă și devin mai puternice. Ca Petru restaurat după lepădarea de 3 ori, ne învață că bucuria vine din mântuire profundă. În depresie, această rugăciune reaprinde speranța ca o flacără în noapte. Lecția este că zdrobirea duce la bucurie adevărată, autentică. Întoarce fața ta de la păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele. O cerere de uitare divină, ca Dumnezeu ștergând păcatele ca norii ce se risipesc. Ca în parabola datornicului neiertător, ne amintește de iertare necondiționată ce trebuie să o extindem și noi. În familii, aplicăm iertare reciprocă pentru a construi poduri de iubire. Lecția este că iertarea lui Dumnezeu ne eliberează să iertăm pe alții, rupând ciclurile răului. Inimă curată zidește în rumine, Dumnezeule, și duh drept înnoiește în rucele din lăuntru ale mele. David vrea o inimă nouă, curată, ca în profeția lui Ezechiel despre inima de carne în locul celei de piatră. Ca nașterea din nou explicată lui Nicodim de Isus, ne transformă din interior spre exterior. În relații, o inimă curată aduce iubire autentică, fără umbre. Lecția este că reînnoirea interioară schimbă totul, ca un răsărit nou. Nu mă lepăda de la fața ta și Duhul tău cel sfânt nu-l lua de la mine. Aceasta este o rugă disperată pentru prezența continuă a lui Dumnezeu, amintindu-ne de Saul care a pierdut Duhul și a căzut în nebunie. Ca în viața lui Samson, care a regretat pierderea puterii, ne învață să prețuim Duhul Sfânt ca pe o comoară. În momente de slăbiciune, această cerere ne ține aproape de El. Lecția este că prezența Lui este esența vieții noastre spirituale. Dă-mi iarăși bucuria mântuirii tale și cu duh stăpânitor mă întărește. David cere restaurarea bucuriei pierdute, ca un izvor secat ce revine la viață. Ca în cazul fiului risipitor primind haina și inelul, ne arată că mântuirea aduce bucurie cerească. În lupte zilnice, Duhul stăpânitor ne dă control asupra ispitelor. Lecția este că bucuria mântuirii ne întărește pentru bătălii. Învăța voi pe cei fără de lege căile tale și cei necredincioși la tine se vor întoarce. După iertare, David promite să fie martor, împărtășind harul primit. Ca apostolul Pavel, transformat din prigonitor în evanghelist, ne inspiră să împărtășim mărturia noastră. În comunitate, aceasta aduce trezire spirituală. Lecția este că experiența personală devine lumină pentru alții. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele, bucura-se va limba mea de dreptatea ta. David cere izbăvire de vina uciderii, găsind mântuire în Dumnezeu.
Ca în crucea lui Isus, care ne izbăvește de sânge vărsat, ne aduce bucurie în dreptate. În conștiințe încărcate, aceasta eliberează. Lecția este că dreptatea lui ne face să cântăm de bucurie. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta. Cerere pentru eliberare de muțenie spirituală, ca Zaharia restaurat după nașterea lui Ioan. Ne învață că Dumnezeu deschide guri pentru laudă. În tăcere ale sufletului, aceasta aduce cântare. Lecția este că lauda vine din eliberare divină. Că de-ai fi voit jertfă, ți-aș fi dat, arderile de tot nu le vei binevoi. David înțelege că Dumnezeu vrea inima, nu ritualuri goale. Ca în profeția lui Osea, milă voiesc, nu jertfă, ne ghidează spre adorarea adevărată. În religiozitate formală, aceasta aduce autenticitate. Lecția este că jertfa adevărată e inima smerită. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul zdrobit, inima zdrobită și smerită Dumnezeu nu o va urgisi. Aici, esența, Dumnezeu primește smerenia ca jertfă supremă. Ca Maria spărgând vasul de alabastru, ne arată valoare în zdrobire. În orgoliu, aceasta ne cheamă la smerenie. Lecția este că smerenia atrage favoarea lui. Fă bine, Doamne, în bunăvoirea ta, șonului, și să se zidească zidurile Ierusalimului. Rugă pentru restaurarea comunității, ca în reconstrucția lui Neemia. Ne inspiră să ne rugăm pentru biserică și națiune. În diviziuni, aceasta unește. Lecția este că binecuvântarea personală se extinde la colectiv. Atunci vei binevoi jertfa dreptății, prinosul și arderile de tot. Atunci vor pune pe altarul tău viței. Finalul arată că după restaurare, jertfele sunt acceptate. Ca în templul reconstruit, ne promite adorare pură. În vieți restaurate, aceasta aduce ofrande de mulțumire. Lecția este că restaurarea duce la adorare deplină. Acum, trecând lin la Psalmul 142, care completează perfect Psalmul 50, oferind un strigăt de ajutor în momente de singurătate profundă și persecuție nemiloasă, ca un ecou al sufletului asuprit ce găsește refugiu doar în Dumnezeu. Scris de David în peștera Adulam, unde se ascundea de furia regelui Saul, acest psalm este rugăciunea celui asuprit, singur în întuneric, dar luminat de nădejdea cerească. Cu glasul meu către Domnul am strigat, cu glasul meu către Domnul m-am rugat. Aceste cuvinte răsună cu intensitate, un strigăt din adâncul ființei, ca un copil chemând tatăl în bezna nopții, plin de frică, dar și de încredere. Explicația ne arată că atunci când lumea ne abandonează, Dumnezeu ascultă fiecare suspin, fiecare șoaptă. Legat de povestea lui David fugind de Saul prin munți și văi, vedem cum singurătatea îl duce la dependență totală de Dumnezeu, transformând peștera în altar sfânt. În viața modernă, când prietenii ne trădează sau grijile ne copăleșesc ca valuri furioase, acest verset ne încurajează să strigăm tare, vocal, eliberând sufletul de povară. Lecția este că rugăciunea vocală eliberează sufletul, ca un răcnet ce sparge lanțurile. Vărsat am înaintea lui rugăciunea mea și necazul meu înaintea lui am spus. David își varsă inima fără reținere, ca un râu curgând liber după un baraj spart, revărsând totul la picioarele Domnului. Ca Ana rugându-se amarnic pentru Samuel în templu, cu buzele mișcându-se în tăcere, dar inima strigând, ne învață transparența totală în fața lui Dumnezeu. În sănătate, când durerea e mare și trupul slăbește, vărsarea grijilor aduce alinare divină, ca un balsam pe răni. Lecția este că onestitatea în rugăciune atrage mila lui, deschizând cerurile. Când duhul meu era mâhnit în mine, tu cunoșteai cărarea mea. Dumnezeu știe totul, chiar când suntem mâhniți și pierduți în labirintul gândurilor, El vede cărarea ascunsă.
Ca în grădina Ghețimani, unde Isus a strigat în agonie, ne arată că El empatizează cu suferința noastră umană. Aplicat în finanțe, când drumul pare blocat de datorii sau lipsuri, El cunoaște ieșirea, ghidându-ne pas cu pas. Lecția este că cunoașterea Lui ne dă pace în haos, ca o ancoră în furtună. Pe calea aceasta pe care umblam, ei au ascuns cursă mie. David vorbește de dușmani care pun capcane viclene, ca Saul cu armata sa pândind. Explicația ne revelează că lumea e plină de invidie și rău ascuns, ca șerd în iarbă. Conectat cu Iosif vândut de frații săi invidioși, vedem că Dumnezeu transformă capcanele în pași spre glorie, din sclavie la tron. În carieră, când colegii complotează din gelozie, rugăciunea dezvăluie adevărul și protejează. Lecția este că vigilența spirituală protejează ca un scut invizibil. Privitam la dreapta mea și m-am uitat, dar nu era cine să mă cunoască, scăpare nu mai era pentru mine, și nimeni nu se îngrijea de sufletul meu. Singurătatea absolută lovește ca un val rece, ca Isus pe cruce strigând: de ce m-ai părăsit? Ne învață că oamenii pot dezamăgi, dar Dumnezeu rămâne fidel. În familii rupte de divorț sau certuri, acest verset ne duce la refugiu divin, singurul stabil. Lecția este că singurătatea umană amplifică legătura cu Dumnezeu, făcând-o mai profundă. Strigatam către tine, Doamne, zisam, Tu ești nădejdea mea, Tu ești partea mea de moștenire în pământul celor vii. David declară Dumnezeu ca unică nădejde, moștenire eternă. Ca în promisiunea lui Avram de a moșteni țara, ne amintește de moștenirea cerească. În boli grave, nădejdea în el aduce vindecare miraculoasă. Lecția este că Dumnezeu e suficient, plinătatea noastră. Ia aminte la strigarea mea, că sunt foarte smerit. Izbăvește-mă de cei ce mă prigonesc, căci sunt mai tari decât mine. Cerere de izbăvire din smerenie profundă, recunosc în slăbiciunea. Ca Moise la Marea Roșie, cu apele despărțindu-se, Dumnezeu intervine spectaculos. În conflicte interioare sau exterioare, smerenia atrage puterea lui infinită. Lecția este că slăbiciunea noastră devine puterea lui manifestată. Scoate din temniță sufletul meu, ca să laud numele tău. Cei drepți mă vor înconjura, când îmi vei face bine. Finalul optimist, așteptând laudă și comunitate restaurată. Ca Pavel și Sila în închisoare, cântând la miezul nopții și eliberați, ne învață că izbăvirea duce la mărturie colectivă. În depresie adâncă, rugăciunea aduce lumină și prieteni adevărați. Lecția este că suferința temporară duce la glorie eternă, luminând calea. Împreună, Psalmul 50-142 ne arată calea de la pocăință umilă la protecție divină, de la zdrobire dureroasă la victorie triumfătoare, țesând un covor de har peste viețile noastre. Să trecem acum la rugăciunea principală, unde vom une aceste două psalmii într-un flux continuu de adorare și cerere fierbinte, adresându-ne lui Dumnezeu cu reverență profundă și cu inimii deschise larg spre cer. Tată Ceresc, Jehova Jireh, Dumnezeul nostru care ne îngrijește cu fidelitate zilnică, și El Shaddai, Cel atotputernic care mută munții cu un singur cuvânt, venim înaintea Ta cu inimii deschise, recunoscând măreția Ta infinită ce umple universul. Tu ești creatorul cerurilor și al pământului, Cel care ține stelele în palmă ca pe niște scântei și cunoaște fiecare bătaie a inimii noastre, fiecare gând ascuns. În această clipă sfântă, ne conectăm cu tema pocăinței din Psalmul 50 și a protecției din Psalmul 142, cerând intervenția Ta puternică în viețile noastre obosite. Doamne, miluiește-ne după mare mila Ta ce curge nesecat, spală-ne de păcatele noastre ascunse în umbrele minții și evidente în faptele noastre, de gândurile egoiste care ne despart de Tine ca un zid gros, de cuvintele răutăcioase care rănesc pe alții ca săgeți otrăvite. Intervine cu bâlâândețe în familiile noastre, unde conflictele ne macină sufletul și rup legături prețioase,
adu pace cerească și iertare reciprocă ce vindecă totul. În finanțe, unde grijile ne apasă ca o povară grea pe umeri, deschide porți largi de provizie abundentă, ca mana din cer în deșert. În sănătate, unde bolile ne slăbesc trupul și spiritul, trimite vindecare divină ca un val de lumină, restaurând fiecare celulă. Cere îngeri puternici să ne păzească zi și noapte, să alunge orice rău viclean, invidie ascunsă sau blestem ce încearcă să ne atingă cu umbrele sale. Fie ca prezența ta sfântă să fie scutul nostru impenetrabil, ca în Psalmul 142, când dușmanii ne înconjoară din toate părțile, dar tu ești refugiul nostru sigur, stânca noastră de scăpare. Acum, recităm împreună Psalmul 50, lăsând cuvintele să curgă prin noi ca un râu de apă vie, curățindu-ne sufletul. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale, șterge fără de legea mea. Spală-mă cu desăvârșire de fără de legea mea și de păcatul meu curățește-mă. Căci fără de legea mea eu o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unuia am greșit și rău înaintea ta am făcut, așa încât drept ești tu în cuvintele tale și biruitor când vei judeca tu. Că iată, în rufără de legii m-am zămislit și în păcate m-a născut maica mea. Că iată, adevărul a iubit, cele nearătate și cele ascunse ale înțelepciunii tale mi-ai arătat mie. Strod mă vei cu isop și mă voi curăți, spăla mă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi ald. Auzului meu vei da bucurie și veselie, bucura-se vor oasele mele cele zdrobite. Întoarce fața ta de la păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele. Inimă curată zidește în rumine, Dumnezeule, și duh drept înnoiește în rucele din lăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața ta și Duhul tău cel sfânt nu-l lua de la mine. Dă-mi iarăși bucuria mântuirii tale și cu duh stăpânitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege căile tale și cei necredincioși la tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele, bucura-se va limba mea de dreptatea ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta. Că de-ai fi voit jertfă, ți-aș fi dat, arderile de tot nu le vei binevoi. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul zdrobit, inima zdrobită și smerită Dumnezeu nu o va urgisi. Fă bine, Doamne, înru bunăvoirea ta, șonului, și să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei binevoi jertfa dreptății, prinosul și arderile de tot. Atunci vor pune pe altarul tău viței. Simte puterea acestor cuvinte curgând prin tine, curățindu-ți sufletul de orice impuritate, umplându-te cu lumină divină. Acum, continuăm cu Psalmul 142, lăsând strigătul lui să răsune în inima noastră. Cu glasul meu către Domnul am strigat, cu glasul meu către Domnul m-am rugat. Vărsat am înaintea lui rugăciunea mea și necazul meu înaintea lui am spus. Când Duhul meu era mâhnit în mine, tu cunoșteai cărarea mea. Pe calea aceasta pe care umblam, ei au ascuns cursă mie. Privitam la dreapta mea și m-am uitat, dar nu era cine să mă cunoască, scăpare nu mai era pentru mine, și nimeni nu se îngrijea de sufletul meu. Strigatam către tine, Doamne, zisam, Tu ești nădejdea mea, Tu ești partea mea de moștenire în pământul celor vii. Ia aminte la strigarea mea, că sunt foarte smerit. Izbăvește-mă de cei ce mă prigonesc, căci sunt mai tari decât mine. Scoate din temniță sufletul meu, ca să laud numele Tău. Cei drepți mă vor înconjura, când îmi vei face bine. Aceste cuvinte ne umplu de nădejde vie, alungând singurătatea ca pe o umbră ce se risipește la răsărit. Doamne, în numele lui Iisus Hristos, Mântuitorul nostru, cerem protecție fermă împotriva oricărui rău ce pândește, împotriva invidiei ce mușcă din suflete și a dușmanilor văzuți sau nevăzuți. Umple-ne cu Duhul Tău Sfânt, întărește-ne credința ca pe o stâncă neclintită. Încheiem cu rugăciunea domnească, unită în glasuri.
Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta. Facă-se voia Ta, precum în cer așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi. Și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Căci a Ta este împărăția și puterea și slava în veci. Amin. Fie ca aceste rugăciuni să răsune în inima ta, drag ascultător, și să aducă transformare reală, palpabilă în fiecare zi. Te încurajez să citești și să rostești Psalmul 50 și 142 timp de 7 zile la rând, dimineața când soarele răsare și seara când stelele veghează, și vei vedea minuni uimitoare, pace profundă în sufletul tău tulburat, protecție divină în familia ta, binecuvântări abundente în finanțe și vindecare miraculoasă în sănătate. Împărtășește această rugăciune cu prietenii și familia ta, ca lumina sfântă să se răspândească ca un foc ce aprinde inimii peste tot. În comentarii, spune-ne experiențele tale personale, cum te-a atins Dumnezeu prin aceste cuvinte eterne, cum ți-a schimbat viața. Fie ca binecuvântarea lui Atotputernică să te însoțească mereu, să te păzească de orice rău și să te umple de bucurie nesfârșită ce curge din izvorul veșnic. Amin, și fie ca harul Domnului să fie cu tine în fiecare zi, în fiecare pas, în fiecare respirație.